Друзья, у нас пятый каталог, полон новинок, весенний, зеленый. Все, кто были 15 марта на мероприятии, уже успели ощутить, пощупать, понюхать, да, почувствовать этот новый продукт. И я говорю сейчас про Optimus, потому что у нас новинка в рутине, и у нас следует слайды, где мы познакомимся с этим продуктом. Для этого я зову к нам включить микрофон, камеру Adriana Diavăr, brand-partner Oriflame Moldova. Bună seara, Adriana! Bună Îți seara! mulțumesc că ai acceptat provocarea de astăzi să fii speaker pe cea mai importantă parte, partea produselor, partea unde noi începem să ne îndrăgostim de ele, de noutăți și deja să le punem în coș, pentru că fiecare speaker foarte dulce și foarte interesant ne povestește despre produsele acestui catalog. Eu o să te ajut cu slide-urile, iar tu te rog să ne ajuți cu informația despre aceste noutăți. Bună seara încă o dată! Cu mare drag am să vă ofer noutățile. Azi chiar am studiat și catalogul și noutățile apărute în acest catalog. Cu mare drag am să vă împărtășesc cu voi aceste noutăți. Sperăm să nu ne ia prea mult timp. Acest prim slide ne arată din start, da, ce noutăți am putea să urmărim noi în acest catalog. În primul rând se lansează o nouă serie de produse Optimus, adică relansată, practic, îmbunătățită, așa cum s-a obișnuit compania să ne uimească prin reîmbunătățirea seriilor vechi, prin îmbunătățirea cu formule noi, cu noi beneficii, astfel încât ține tendințele pieței în domeniul de îngrijire ten și nu numai. În domeniul de produse machiaj, la fel, avem câteva noutăți. Produsele iconice sunt la mari reduceri și urmează să aflăm câte un pic despre fiecare din ele în parte. Și evident o să începem cu ceea ce este și fața catalogului, da, cu ceea ce se lansează nou, produsele Optimals. Ce avem nou în aceste produse? Practic toate produsele, tot ce am citit despre ele astăzi se referă, în toate frazele se referă la microbiomul pielei, la protecție, la hidratare, mai mult protecție, mai multă hidratare. Și în același timp la simplificare. Simplificare din punct de vedere a numărului de produse pe care să le folosim. Dacă în varianta precedentă aveam mult mai multe produse pe care să le folosim în rutina de îngrijire, undeva în număr de 6, acum totul s-a simplificat la număr de 2 sau 3, maxim 4 produse dacă să luăm în considerare și îngrijirea zonei de contur a ochilor. Ce se pune accent pe această serie de produse este, cum am spus, pe protecția și pe întărirea barierei de protecție a tenului, a microbiomului. Ce este acest microbiom? Este practic acele bacterii pe care le avem pe fața noastră, pe pielea noastră, acele bacterii bune, care ne mențin tinerețea, frumusețea, hidratarea, elasticitatea pielii. Acest microbiom poate fi distrus dacă nu îngrijim pielea cum se cuvine cu produse special concepute pentru piele. Și în acest slide vedem un pic explicat ce înseamnă acest microbiom. Este practic un ecosistem de microorganisme care trăiesc pe suprafața pielei noastre. Bacterii, ciuperci sau chiar virus care ele cumva conviețuiesc într-o comunitate așa frumoasă pe pielea noastră și noi tot ce trebuie să facem este să nu intervenim ca să stricăm acest microbiom, dar dimpotrivă să-l menținem sănătos. Și produsele Optimus anume ne ajută în acest sens. Avem două noi produse, de fapt rutina de îngrijire a tenului cu Optimus poate să includă 3 produse, dacă vorbim rutina de zi, unde avem produs de curățare, crema, care uimitor este o cremă multifuncțională, da, 2 în 1, adică este și de zi și de noapte, iar pentru o protecție suplimentară vom folosi crema cu factor înalt de protecție SPF 50, despre care o să vorbim în slide-urile următoare. Și noaptea folosim doar 2 produse, curățarea și respectiv crema. Crema care, cum am spus, e de zi sau de noapte.
Ce s-a dovedit clinic cu aceste produse este efectul lor de hidratare chiar din prima săptămână. Produsele de curățare avem două în funcție de tipul de ten, și anume pentru tenul uscat avem un produs de curățare mai fin, mai cremos, mai lăptos, da? Este cel de culoare albă. Și ambele produse au funcția de a curăța tenul și ce m-a impresionat mult că are și rol de a demachia, deci descompune inclusiv și urmele de machiaj și impuritățile și în același timp nu distruge acest microbiom, lasă pielea catifelată, nu usucă, datorită noi tehnologii pe care o conține, o lipid secăr, care anume are rolul de a întări bariera de protecție. Și avem, cum am spus, pentru tenul uscat și pentru tenul mixt sau gras. Un component esențial pe care îl conține crema, aceea care am văzut-o noi, da, crema de zi și de noapte, este paraprobiotic. Face parte din categoria probioticilor, dar nu trebuie confundat, fiindcă probioticele sunt bacterii vii care se găsesc pe pielea noastră, dar paraprobioticul este de fapt o bacterie inactivă, dar la fel de benefică pentru sănătatea pielii, fiindcă ajută anume la menținerea echilibrului pielii și a hidratării. Susține acea barieră de protecție și ne protejează. Crema, la fel, o avem de două tipuri, așa cum avem și în cazul seriei Novage, da, pentru tipurile de ten, așa și în seria Optima. Putem opta pentru o cremă cu textură mai lejeră, pentru tenul gras sau combinat, sau pentru o cremă cu textură mai bogată în cazul tenului uscat. La fel, sunt concepute pentru a întări bariera de protecție, hidratare maximă în 48 de ore, spre deosebire de varianta precedentă care avea hidratare pentru 24 de ore. Deci sunt mai multe ingrediente de hidratare și pentru o perioadă mai îndelungată. Produsele sunt testate dermatologic și sunt inclusiv potrivite pentru tenul sensibil. Și are cu 40% mai multe ingrediente de hidratare față de varianta anterioară. Crema cu protecție SPF 50. O folosim în cazul în care ieșim și ne expunem la razele solare pentru a preveni fotoîmbătrânirea, pentru a preveni apariția petelor pigmentare. Această cremă se folosește deasupra cremei obișnuite, anterior prezentată, pentru o protecție, cum am spus, împotriva razelor UV. De asemenea, are și efect împotriva poluării, oxidării, conține antioxidanți, oferă un ten strălucitor și ajută la iluminarea petelor întunecate. Are textură lejeră, nu lasă urme albe și foarte ușor se absorbe. La fel este testată dermatologic și inclusiv și pentru pielea sensibilă. Următorul slide. Crema pentru ochi. Ce m-a impresionat, da, în această serie este că nu se pune atât de mare accent pe crema de ochi, nu știu din ce cauză, poate o fi un secret care o să-l aflăm pe parcurs. Fiindcă la început am văzut că compania recomandă rutina unde includem gelul de curățare, crema și protecția și opțional putem să alegem și crema de ochi. Dar din câte am citit, crema aceasta de ochi este senzațională, fiindcă conține niacinamidă, este o formă de vitamina B3 și foarte bine îngrijește zona de contur a ochilor și suplimentar și zona de contur a buzelor. Fiindcă buzele la fel vara din cauza căldurii se deshidratează, toamna la fel din cauza vântului aceeași problemă. Și această cremă este concepută la fel pentru a întări bariera de protecție în această zonă, iar niacinamida oferă o hidratare suplimentară pentru 48 de ore. Este un produs testat atât clinic cât și dermatologic și oftalmologic și este potrivit la fel pentru pielea sensibilă.
De asemenea, ce este important de ținut minte la această cremă este că reduce aspectul cearcanilor și a ochilor cu aspect obosit, da? A umflăturilor. Așa, un alt produs de această dată nou, da? Nu este înlocuit cu nimic față de seria anterioară, este un produs nou în seria Optimus. Este o cremă multifuncțională cu peste 10 beneficii care conține un ingredient numit ectoin. Ectoin este asemenea acidului hialuronic responsabil pentru hidratarea tenului, dar suplimentar pe lângă acidul hialuronic, funcția acidului hialuronic de hidratare, el o mai are și aceea de protecție împotriva daunilor cauzate de poluare și de radiațiile ultraviolete. Aici vedeți o listă întreagă, se găsește această listă și în catalog, inclusiv să o analizați, da? Cele 10 beneficii într-un singur produs, și anume hidratează, netezește pielea, redensifică pielea, stimulează strălucirea pielii, uniformizează tonul pielii, reduce aspectul liniilor fine, protejează împotriva poluării, inclusiv minimizează aspectul porilor dilatați, protejează de razele UV, fiindcă conține SPF 25, și contribuie de asemenea la menținerea echilibrului microbiomului pielii. Este la fel testat dermatologic și inclusiv benefic pentru pielea sensibilă. Mai departe, diferențele dintre cele două serii le-am și enumerat un pic, da? Este faptul că crema cu textură lejeră conține cu 40% mai multe ingrediente hidratante decât crema anterioară, iar crema cu textură bogată conține 50% mai multe ingrediente hidratante decât varianta anterioară a seriei Optimus și ajută la menținerea microbiomului pielii. Rutină simplă în 3 pași și la fel aici putem să observăm cât de mult s-a simplificat seria Optimus, da, în loc de 2 produse de îngrijire avem unul singur și adăugător, cum am spus, este crema cu SPF 25 cu 10 beneficii într-un singur produs. Mai departe. Așa, ce trebuie să reținem din această serie Optimus este că compania folosește și pune în continuare accent pe reciclare, pe folosirea ambalajelor din surse reciclate, iar formulele în care sunt folosite noile produse Optimus tind să aibă la bază o formulă biodegradabilă. 25% din borcanelele din sticlă provin din surse reciclate, la fel și plasticul, 40% plastic reciclat. Mai departe, trecem la produsele de machiaj, da? Avem același Rimmel Wonderlash 5 în 1, doar că într-o haină nouă. Este îndrăgitul Rimmel și la care se adaugă și cercei. Cercei din seria Prom Queen. Este o ediție limitată, preț de lansare foarte atractiv. Cine nu are acest Rimmel, da, ar trebui să-l aibă, fiindcă atunci când nu știi ce să recomanzi, ce Rimmel să recomanzi de la Oriflame, cu The One Wonderlash 5 în 1, cu siguranță nu dai greș, fiindcă este un Rimmel universal. Un produs nou ce apare în acest catalog este un nou produs din seria Feminel pentru îngrijirea zonei intime. Este pe bază de apă de trandafir. Formula sa oferă prospețime de lungă durată și previne mirosurile neplăcute. Este benefică anume pentru perioada menstruației, a sarcinii sau atunci când alăptăm, cu apă de trandafir efect răcoritor, acid lactic și prebiotic, care este cunoscut la fel pentru susținerea și protejarea microbiomului intim. pH echilibrat și se adaugă la această serie, inclusiv și refilul, care știm că este un produs care este tot pe bază de acea politică de sustenabilitate a companiei, unde susținem folosirea mai puțin plastic în produsele
de igienă. Dacă deja avem un recipient de la Feminel, doar procurăm rezerva și reumplem sticluța. Și este și mai avantajos din punct de vedere financiar chiar. Mai departe. Un accesoriu nou, se apropie sezonul cald și avem un accesoriu nou în catalog, ochelari de soare unisex, atât pentru bărbați cât și pentru femei, la un preț foarte atractiv, cu o condiție. Se achiziționează la o achiziție de 550 de lei din catalog, ochelarii primiți cu 175. Și în privința setului vreau să mă întorc un pic la produsele Optimas, la gelul de curățare. Poate fi procurat cu doar 59 de lei la procurarea de produse din catalog din seria Optimals. Procurați separat și gelul costă 119 lei, dar dacă mai procurăm produse din seria Optimals, gelul poate fi procurat cu preț mult mai redus. Așa, din produsele iconice avem parfumul Giordani Gold Woman și Giordani Goldman. Sunt două arome perechi care le putem utiliza în promovarea lor ca arome perechi împreună, da, pentru el și ea, fiindcă combinate împreună, da, se obține o aromă de cuplu, ca să spun așa, și ambele sunt la același preț. Practic sunt două la preț de 1, fiindcă prețul lor inițial este peste 600 de lei. Mai departe, din seria Tender Care, legendarul Tender Care, avem 3 arome care le putem, sunt la ofertă în catalog. Este Tender Care cu fără miros, da, Tender Care cu aromă de cacao și cel cu fructul pasiunii. Acest produs legendar al companiei, practic, este produsul cu care această companie s-a lansat. Știm că are multiple beneficii, cu siguranță fiecare are măcar un produs din această serie prin geantă. Eu sigur am mai mult în toate gențele și buzunarele și este un produs multifuncțional. Din seria Royal Velvet, la fel, atenție, aici o ofertă în care primim cadou spatula la procurarea cremei de noapte. Dacă în catalogul trecut a fost la promoție crema de zi, acum putem completa setul cu crema de noapte și crema de ochi. La fel, o serie legendară a companiei Oriflame, cu efect de fermitate și potrivit pentru vârsta 40+, reduce ridurile și oferă fermitate pielii în doar 8 săptămâni. Capsulele Novage sunt peștișori de aur, îi spunem noi, da, fiindcă conține un elixir chiar de aur pentru pielea noastră, îmbogățit cu 6 uleiuri esențiale naturale pentru piele, cu efect de întinerire, cu efect de netezire a pielii, de catifilare și fiecare capsulă conține doză unică de utilizare. Poate fi folosit fie ca o mască, de 1-2 ori pe săptămână, fie ca un tratament intensiv, unde folosim în fiecare zi până terminăm, da, borcanelul, sunt 30 de capsule, deci putem face un tratament de 30 de zile pentru un efect mai rapid și mai intensiv. În catalog o să găsim 2 mostre de parfum, care se vor lansa în campania 6. Dacă sunteți nerăbdători să aflați cum miroasă, cei care au fost la eveniment cu siguranță au reușit și să testeze. Sunt 2 arome, unul fructat floral și altul este mai mult floral, da? Este mai colorat. Din imaginile care reprezintă aceste parfumuri, da? Modelele care reprezintă aceste parfumuri, ne dăm seama că sunt niște arome tinerești, da? Pentru adolescenți probabil sau pentru acele persoane care sunt în căutare de vibe-uri noi, da? Și de senzații noi. Produse în loc de livrare, din păcate, la moment, multe din ele lipsesc.
practic toate, dar sperăm că atunci când vor apărea în stoc să dispunem și noi de ele. Sunt într-adevăr produse foarte bune la livrare de data aceasta. Este crema de mâini, crema de corp, crema Royal Velvet pentru ochi, da, care am văzut că poate fi luată în set cu crema de noapte. Toate sunt minunate, deja așteptăm și să le avem și în stoc. Mai departe. Gentuța din seria Novegi, da, pentru păstrarea produselor Novegi este benefică pentru a fi utilizată chiar și în baie, fiindcă este din piele ecologică și dacă vedeți în interior chiar cu protecție din peliculă pentru a fi ferită de umiditate. Poate fi procurat cu o promoție, prețul nu știu care este corect, cel de aici sau cel din catalog. Da, din catalog, probabil. Da, la procurarea de produse Novegi de la pagina 105-116, gentuța poate fi luat cu 269 de lei în loc de 389 prețul ei de catalog. Și la fel e foarte stilată și interesantă. Oferta la Novegi 3+1 cadou se menține. Acum deja de 2 campanii avem disponibil și cel de-al 5-lea set, care la fel se include în această ofertă. Setul Restore, da, Novegi plus Restore, la fel este inclus în această promoție de 3+1. Recomandăm la 3 cunoscuți oricare din cele 5 seturi Novegi și al 4-lea pentru noi îl obținem cadou. Sau mai poate fi o metodă, da, cum mai folosim și noi în echipă, de exemplu, în cadrul echipei ne putem cupla mai mulți colegi, da, mai mulți parteneri și cumva ne este mai avantajos să ne procurăm nouă fiecare set Novegi la un preț mult mai avantajos. Din seria Novegi, la fel, la preț foarte bun sunt produsele extra îngrijire. Crema cu SPF 50, fiindcă se apropie sezonul cald, se apropie sezonul unde soarele o să fie mai activ, de ce trebuie să avem și o protecție suplimentară, fie optăm pentru Optimus, da, nou lansat, care la fel are un SPF 50, fie pentru această cremă din seria Novegi, la fel cu protecție înaltă. La o utilizare mai îndelungată are chiar efect antirid, efect de îmbătrânire prematură, textura este lejeră, se absorbe foarte bine, nu lasă urme albe. Și mie îmi place foarte mult această cremă, eu o utilizez de fiecare dată în sezonul cald, suplimentar la crema de zi. Fiindcă ziua folosim rutina Novegi, da, dimineața, pe parcursul zilei, protecția aceasta cu SPF 50. Din această promoție, da, cred că următorul slide o să fie. Sunt toate aici. Toate aici, da? Serul tratament fiole cu peptide este un ser care ne salvează și este un tratament expres, așa, în 7 zile putem să avem un ten mai ferm, mai elastic, cu conturul facial îmbunătățit, da? Fiindcă are efect de ridicare a pielii și se folosește câte o ampulă de 2 ori pe zi, da? Jumătate dimineața, jumătate seara și neapărat pe durata tratamentului cu fiole nu mai utilizăm alt gen de tratamente din seria Novegi Proseuticals. Le folosim separat, fiindcă toate sunt ingrediente active și cumva să nu răutățim, să facem mai mult rău decât bine. De aceea când folosim câte un tratament cu peeling, retinol sau peptide, toate le folosim treptat, nu, niciodată împreună. Și suplimentar, ceea ce poate fi folosit la rutină, indiferent de alte tratamente, este serul hidratant, fiindcă oferă o hidratare suplimentară de 8 ore. Eu personal folosesc acest ser întotdeauna după etapa de curățare. Fără el cumva simt că nici serul nu se absorbe foarte bine în piele dacă nu folosesc această esență, fiindcă se simte cumva o hidratare suplimentară atunci când folosim acest spray. Și la fel, mai ales că vine vara, poate fi folosit,
poate fi purtat în geantă oricând, pentru un plus de hidratare, de răcorire pe perioada zilei. Și inclusiv este benefic chiar, adică e recomandat chiar și peste machiaj a fi folosit, nu neapărat să fie doar tenul după etapa de curățare. Iată încă un moment pe care l-am aflat astăzi datorită ție și îți mulțumesc, pentru că eu cumva acest mis îl foloseam random. Așa, când simțeam eu că am nevoie de o hidratare sau că mai ar trebui El face ceva să... da, este machiaj inclusiv sau îl folosim înainte de aplicarea serului. Fiindcă chiar și varianta veche a serului, cealaltă, elixirul care era, Mhm. atunci când îl folosim înaintea serului, practic facem economii și la ser. Fiindcă serul se aplică mai uniform pe piele și mai bine se absorbe în piele. Și de asta și mi-mi place să folosesc acest ser, că simt cumva că și dizolv cumva serul din setul Novegel, se absorbe mai bine în piele. Din seria Wellosophy, o promoție superbă, care dacă cine o să doarmă, da, o să regrete, fiindcă de obicei la așa promoții foarte repede se termină din stoc produsul acesta. Este vorba de astaxantin, un antioxidant puternic, care este și acel ingredient de anti-îmbătrânire din interior. Iarăși pun accent că vine sezonul cald, unde suntem expuși mai mult la radiațiile ultraviolete și iată acest produs ne ajută anume din interior să protejăm pielea de radiațiile ultraviolete, de arsuri, de îmbătrânirea prematură și nu doar, fiindcă are multiple beneficii. Dacă ai păstrat slide-ul, în slide-urile următoare le vedem. Oferta este de 3 plus 1 cadou. Procurăm în aceeași comandă 3 bucăți, a patrulea se pune cu un bănuț. Dintre beneficii, da? Este și slide-ul cu beneficii? Nu. Funcționează așa, da? Beneficii ține de imunitate, da? Întărește imunitatea foarte bine. Cum am spus, este un antioxidant benefic pentru piele, da? Anti-îmbătrânire din interior. Rezistență fizică, rezistență musculară. Când facem un efort fizic, acest produs ne ajută la recuperarea mai ușoară și mai rapidă a mușchilor. Pentru ochi ne protejează vederea, mai ales cei care lucrează mult în fața calculatorului, a telefonului. În cazul nostru, acest produs este esențial să fie consumat, fiindcă anume ne protejează ochii de radiațiile UV de la calculator. Și ce mai are? Mai are multe beneficii. Trebuie să le mai aduc aminte. Așa, din produsele Wellosophy mai avem și fibrele prebiotice la ofertă, la fel și probiotic. Doar că nu am verificat dacă probioticul este în stoc, îl avem disponibil. Nu este. Oricum, diferența dintre ele trebuie să știm să facem o diferență, fiindcă probioticul sunt acele bacterii din intestin care ne ajută să avem o imunitate bună, să avem o digestie bună și printr-o singură capsulă administrată din acest probiotic, noi consumăm 10 miliarde de bacterii vii care conține de asemenea și niacină și extract din mure. Suplimentar, deja oferim și prebiotic, care practic sunt mâncarea probioticului. Prebioticele sunt acea mâncare care hrănesc acele bacterii vii din intestin. Prebioticele au la bază 6 surse de fibre vegetale. Acest produs este la fel, ajută la o detoxifiere a organismului, ajută persoanele care au probleme cu acnea, curăță foarte bine pielea, pielea devine mai curată, mai elastică chiar, fiindcă odată cu consumul acestor fibre este indicat a fi consumat și un consum mai mare de apă. Dacă nu obișnuim să bem doza zilnică de apă decât se recomandă, da, de
2 litri pe zi. Iată, atunci când consumăm aceste fibre, este indicat a fi consumat și apă dacă vrem să vedem efectul pe care îl promite. Și un efect la fel foarte important este acela de a reduce constipațiile. Multe doamne, și nu doar doamne, dar multe persoane se confruntă cu acest fenomen de constipare și iată, fibrele practic sunt acea salată care trebuie să existe în farfurile noastre fiecare zi. Dacă noi ne cunoaștem că nu am mâncat suficiente salată sau suficiente verdețuri pe parcursul unei zile, o porție din astfel de produs ne salvează. Inițial, femeile, dar ar trebui să consume în jur de 25 de grame de fibre pe zi, la bărbați un pic mai mult. O porție de fibre prebiotice olosă ne oferă în jur de 4 grame. Deci putem să consumăm chiar și 2 porții de fibre pe zi, dacă mai ales avem ziua mai aglomerată în care nu am mâncat echilibrat. Mai departe. Asta este. Da? Da, Adriana, îți mulțumesc pentru informația în detalii despre toate produsele noi, despre toate produsele noastre iconice și despre ofertele din catalogul numărul 5. Îți mulțumesc foarte mult. Mulțumesc și eu. Друзья, спасибо Адриане за то, что она нам рассказала про продукты, про приложение этого каталога. Ну, а я знаю, что вы были в предвкушении тех новостей, которые были 15 марта, а это для тех, кто не был, к сожалению, рядом с нами. У нас совсем скоро начнется новая квалификация на Сарпио, но уже не Сарпио, сейчас мы об этом подробнее поговорим, который состоится летом в Болгарии. На данный момент нет утвержденных еще условий этой квалификации. Я вернусь до конца этой недели к вам по всем чатам с условиями квалификации. Либо мы сделаем экстренную встречу онлайн, где я покажу, расскажу, мы обсудим эту квалификацию непременно до конца недели. И до конца недели, даже не до конца недели, наверное, завтра, послезавтра у нас будет новое предложение, новая акция активности, поэтому не пропадайте из чата. Хочу, чтобы чат был очень активным, особенно чат Лиги, там, где все наши партнеры, все лидеры, все директора. Я прошу вас, чтобы вы делились своей активностью, чтобы мы стали большим красивым сообществом, где помогаем друг другу, поддерживаем друг друга. Поэтому всегда выкладывайте в чат Лиги, что вы делаете, какие у вас планы, какие у вас активности, что нового вы узнали, да, какие есть, может быть, тренинги международные, на которые вы участвовали, можете поделиться этой информацией.